pe extremiști să rescrie istoria. You are extremist! Stimați deputați, v-am amintit aceste momente pentru că nu le puteți găsi nicăieri în conținutul moțiunii pe care o aveți pe masă. You're screaming. Excuse me. What? Excuse me. Îmi cer scuze, v-am cerut să nu mai țipați. Am lăsat colegul dumneavoastră pe colegul dumneavoastră să vorbească mai mult decât era prevăzut. Așa că o lăsăm acum pe doamna președinte să vorbească cât este nevoie la criminal. Am vrut să vă aduc aminte aceste momente, deoarece ele nu apar nicăieri în moțiunea care este prezentată și totuși ele reprezintă contextul fundamental pentru cele discutate astăzi aici, deoarece ele